Salutare tuturor! Sunt Oaină și bine ați venit la un nou episod de Hogwarts Legacy. Astăzi voi face o misiune secundară în speranța că voi urca la nivelul 22 ca să pot să deblochez o misiune principală a jocului. După cum puteți vedea, sunt la intrarea Hogsmeade. Și vreau să fac următoarea misiune, cea a Sironei. A friend indeed. Dar nu înainte să mergem la magazinul de poțiuni, aici la Pipi, și să mai cumpărăm niște... Take your time looking about. Plenty of wonderful books to start a curious mind like yours. Vreau la Pipi. Ollivanders. Care e la lui Pipi? Ah, aici e. Merg pe aici. Și o să vorbesc cu proprietarul acestui magazin. Să mai cumpăr ceva de la el. Ce poți să mai iau? I'll go out. A wise decision. Thank you. Ok. I hope to see you again. Farewell for now. Și acum o să merg la Sirona, la 3 mături acolo, să o întreb ce dorește. Asta vă misiunea pe care vreau să o fac. La quest-uri. Asta vreau. Unde se află Sirona? Folks still talk about you taking down that troll in the village circle. You certainly made an impression. Oamenii încă vorbesc de faptul că ai doborât trollul de aici. Ai impresionat pe toți. Hello, Sirona. Hello, Sirona. I received your owl. How are you? Cum te simți? Hello, my friend. Did you ever find Lodgok? Ai găsit pe Lodgok? Ce să răspund? Hai că lucrăm împreună. I did, thank you. In fact, we're working together to try and rein in Ramrock. Încercăm să ținem pe Ramrock. I suspected you and he would get along. Mă așteptam ca tu și cu el să mergeți. Perhaps best I don't know details of your plans. And I shall refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be. O să fiu grijuliș. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something? Grișoara menționa că ai nevoie de ajutor. I thought you might be just the person to do a favor for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I don't believe I've met Mrs. Sprottle. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stay with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. O cutie, scrisori și tot felul de chestii. Hai să o întreb acolo pe Sirona.
De ce ai stat cutia cu scrisori acolo? Why did Mr. and Mrs. Sprottle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young. Dot found it when she was clearing out a closet. I can't imagine what's in there. Probably terribly theatrical. Ramblings of a teenage witch and her friends. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest, I'd imagine it contains some lovely memories. Memorii foarte frumoase, încântătoare. Hai să întreb de ce vrea doamna Spartle ingrediente pentru poțiunea Wiggenweld. Why did Mr. and Mrs. Sprottle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young. Dot found it when she was clearing out a closet. Can't imagine what's in there. Probably terribly theatrical. Ramblings of a teenage witch and her friends. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest, I'd imagine it contains some lovely memories. Spunea că poți să mă uiți și pe scrisorile respective, dar acum mai pun întrebarea pe care vreau să o fac mai devreme. Why does Mrs. Sprottle keep a supply of Wiggenweld potion on hand? Dot's a skilled potioneer. She's been supplying travelling vendors with Wiggenweld potion. An ordinary precaution that has, unfortunately, become a necessity. What with Ranrock's loyalists disrupting the trade routes. Care dereglează rutele de comerț. Rutele comerciale. O să încerc și o să încerc să o vizitez. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aiden was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Dot my love. Deci trebuie să vizitez acel sat. Dar mai întâi trebuie să părăsesc Hogsmeade-ul, pentru că nu pot să zbor cu mătura de aici. Merg pe stânga, vedem acolo moarea cea mare de apă, chiar în dreptul acelei cascade. În apă Hogsmeade se află Dorothy Spartle și cred că o să folosesc mătura ca să ajung mai repede la destinație. Încă nu am ieșit din localitate, dar o să fac cât de curând aici. Trebuie 10 metri până la destinație. Ajungem aici. Am văzut zile mai bune. Am avut zile mai bune, de fapt. Ca să mă exprim corect. Uitați aici sătucul. Upper Hogsfield. Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Unde se află? Aici. Shane Bardolph thought dark magic was the answer. I reckon Rookwood's played a hand in his disappearance. Hai să întreb. Uite-o. Scuzați-mă, ați spus ceva despre Bardolph Beaumont? Excuse me, did you say something about Bardolph Beaumont? I did. I don't think we've met. I'm Dorothy Sprottle. I was just worrying about Claire Beaumont's brother Bardolph. Only he's gone missing. Rumour is he was seen in the forest practicing dark magic. Saw him myself near some ruins with Rookwood's lot. I fear he got himself into trouble with the Ashwinders, especially if he made them a promise he couldn't keep. I'd help search for him myself, but no one will risk encountering Ranrock's loyalists. They seem to be everywhere. Par să fie peste tot. Hai să întreb. Dar dacă Bardolph nu vrea să fie găsit? Do you think Bardolph may have simply run off? No. Bardolph's run that shop with Claire his entire life. He'd not give it up for anything. He swore he'd be back in a fortnight. My instincts are that he's been held captive, or worse. Instinctele mele spun că poate să fie rănit sau chiar mai rău. De ce Bardolph vrea să fie implicat cu Rookwood? Why would Bardolph want to get involved with the Ashwinders? He had a terrible run-in with Ranrock's loyalists. Changed him.
he vowed never to feel powerless again. I think he sought the Ashwinders out to learn their secrets. Victor Rockwood, at least, seems somehow immune to Ranrock's loyalists. I can certainly look out for him. Any help would be appreciated. You might speak to Claire first. Perhaps she has some insights that I don't. I can tell you that Bardolph was last seen in the forest wearing a particular woolen jumper, one that Claire knitted herself. Claire will be at her shop if you'd like to speak with her. Deci o să văd ce s-a întâmplat cu Bardolph. This looks intriguing. Încă 300 de metri până la destinație, așa că voi folosi mătura ca să ajung mai repede acolo. Îmi place foarte mult peisajul ăsta hibernal, cu munții acoperiți, cu decorul alb. Ajung aici, într-o zonă circuită. Confringo! Great. Protego! Okay. Confringo! Stupid one! Bătălia aici. Ok. Bombarda! Protego! Stupid! Ok. Confringo! Hai că trebuie... Ok, acum, bun. Compulso! Bombarda! Mai este unul viață aici. Confringo! Compulso! Ok. Accio! Mai este încă unul. Protego! Is that Inferius wearing a woolly jumper? Ok. That must be Bardolph. Mai sus. Confringo! Oh. Bardolph's woolen jumper. I'm not sure Madame Beaumont would want to know what really happened. Încă o dată. Compulso! Mai sus. Protego! Confringo! Ok. Compulso! Bombarda! Mai sunt aici, automat. Confringo! Ok. Hai că termin acum. Compulso! Hai că nu mai mult. Ok. Am mai primit XP. Am scăpat de inamici. 305 XP. Acolo sus era? Revelio! E ceva pe aici? Să vedem. Niște comori. 5 florini, 5 galbeni, sunt bineveniți. Mai e ceva aici. E habitat aici. Hai totuși, scuzați. Going to hurt you. Acum iau din nou bombarda. Care e?
Și acum trebuie să vorbesc din nou cu doamna Claire Beaumont. Mă întorc acolo, sus. Urc înapoi în acest sătuc. Deci, domnul ăla este mort. Cum îl chema cu B. Mergem aici. Ah, Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Ok. Oh, I do hope my brother is all right. Am câteva vești despre fratele tău. Madame Beaumont, I believe I have some news of your brother. Adolf? What do you know of my brother? Hai să îi dăm vestea înceră. I'm afraid he's joined the Ashwinders and has no interest in returning. What? No, this can't be. He was seeking their advice, that's all. Asta e tot. I'm truly sorry. Pare rău. I wish it had been better news. Aș fi vrut să am vești mai I bune. wish you well, Madame Beaumont. What more could I have done? Oh, Adolf! Cred că a realizat ce s-a întâmplat. Adolf, my dear brother. Bun. Adolf, you wouldn't have left without saying goodbye, would you? New instruments, Lawrence. Și acum ce fac? Doar la quest-uri. Ok. Totuși mă întorc la Hogsmeade să fac misiunea de care tot ziceam. Poate așa urc la nivelul 22. Aici este intrarea în stat. Mă duc acolo. Fac puțin o chestie. Mă întorc înapoi, nu trebuie să mă duc în Hogsmeade. Ia din nou mătura. Păcat că nu pot aici. Dar acum am luat-o și vorbesc cu Dorothy Sprottle. Să vedem ce vrea acum. Asta este chestia. Ah, Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Uitați aici. Nice to see you again, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aiden used to collect Hawklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some Hawklumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Hai să zicem asta. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten.
I stumbled upon it just before Aiden died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Okay. Aiden took ill when he was collecting hawk clumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawk clumps and collect the box of letters there. Ok. Hai să întrebăm ce se află în acea cutie de scrisori. Do you remember anything about the letters you put in the box? Oh, of course. A few letters from some of her school friends. Some nice memories. I even included a letter Sirona had written to me when she was staying with us. Thought she might enjoy reading it. I know when I read writing from my youth, I'm always astonished at how much I've changed, and yet remain the same. Cum era Sirona când era de vârsta mea? Sirona said she lived with you during the summers when she was at Hogwarts. What was she like? Goodness. Well, she was almost exactly like she is now. Charming, good head on her shoulders, taking care of everyone. I can't tell you the fun we had when she and her friends would visit us during the year, all buzzing about, practicing charms. Talented group. Her friend Mirabelle was a genius in the garden. Learned it all from her muggle parents, if you can believe it. Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those hawk clumps. I and the vendors I help would greatly appreciate it. Ok. Acum trebuie să mă duc undeva să intru în caverna aia. Unde se află? Nu-i departe. Merg pe această potecă și cobor pe aici. Nu cred că am greșit drumul. Moonstone. Am mai găsit această piață a lunii. Am destule. Și aici este intrarea în acea peșteră. 76 de metri până la destinație. I didn't always like a... Stop right there! Potato! This must be the cabin Mrs. Sprottle mentioned. Ok. Hai că mă des pe nivelul 22. E ceva aici. Revelio. Nu nimic. Hai, găsit și o comoară. Acum intrăm în această cavernă. Să vedem ce e această peșteră. Durează ceva încărcatul. Deci un inamiș cu lupul lui era acolo la intrare în această cavernă. Mă bucur că i-am învins. Și acum avem mai departe să caut ceea ce vrea Sirona și cu Dorothea aia. Sper să merite această misiune. Nu mai mult și e gata. Acum se va încărca. E ceva aici, să
Iau cele Better 5 have a look around. scrisoare See ale about the Horcrux Sironei. and the box of letters. Pe unde? Pe aici se iese. Trebuie să merg pe acest drum. Ok. O ia spre vest acum. Revelio. That's all the Horcrux for now. Mrs. Sprottle should be Doamna pleased. Spot ar fi mulțumită. Am luat toate ingredientele pentru poțiunea Weaken Wealth. Să vedem. Ce-i pe aici? Revelio. Ok, am spart aici. Revelio. Nu-i nimic decât alte plante. Vedem aici niște comori, cred. Dar pe altă parte coborăm încă un nivel. Either I'll have to fight that troll, or avoid it altogether. Tot aici. Protego. Also. Oh. Protego. Gata, am scăpat. Ok. Foarte bine. Ce se întâmplă? Trebuie să fug aici. Protego. Stupefy. Ok, e multă muncă. Ok. Hai, încă puțin. Protego. Dar nu știe de deloc în viață. Oh. Ok, ce porcărie. Încă puțin. Protego. Stupefy. Porcărie aici. Lol, ăsta e periculul rău de tot. Oh. Protego. E în jumătate, nu am. Mari bătălie. Oh. Ok. Repulsor. Bombarda. Protego. No. Vreau să mai multe. Stupefy. Bombarda. Protego. Stupefy. Confringo. Nivelul 23, asta e problema. Încă o dată. Protego. Confringo. Repulsor. Bombarda. Hai să întâlnim. Protego.
de-abia la jumătate. Propulsor, Bombarda. Ok. Confringo. Bun, hai. Propulsor. Protego. Stupefy. Ok. No. Stupefy. Hai să mi se facă viața. Protego. Stupefy. Ok. Bombarda. Protego. Ok. Ce să fac aici? Ok. Bombarda. Ok. Mai crescut din viață. Propulsor. Confringo. Protego. Stupefy. Ok, încă puțin. Propulsor. Bombarda. Încă puțin. Propulsor. Așa trebuie să mă pe el. Bombarda. Confringo. Protego. Hai că nu mai mult. Ok, acum. Propulsor. Bun, hai că mai puțin. Propulsor. Bombarda. Bine, foarte. Confringo. Propulsor. Bine, foarte, nu-mi place deloc. Confringo. Bombarda. Protego. Hai, poate să mai... Nu, să nu. Propulsor. Bombarda. Bine, foarte. Stupefy. Confringo. Nu. Să mai acum. Bombarda. Ce mă ferea de asta? Confringo. Propulsor. Bombarda. Nu. Confringo. Propulsor. Bine, foarte. Să se încarce vrăjile. Bombarda. Asta e acolo. Cade tot acum. Mi-a să mai am încă o porțiune de Wingward, dar din păcate nu mai e disponibilă. Confringo. Protego. Bombarda. Wow, vine foarte. E trece mai fioros. Gata. That was a close one. Ok.
Hai că mergem pe aici, pe unde? Pe această ușă? Vedem aici niște veverițe. Dragă Sirona, ochii de șem nu o să mai fie la fel fără tine. Ok, o scrisoare a fost găsită. Dragă Sirona, casa de șem nu o să fie deloc asemănătoare cu viperinii. This must be Sirona's box of letters. Cutia de scrisoare a Sironei. Să vedem ce scrie aici. Când am venit aici am avut probleme în multe feluri. Nu eram la fel ca cei de anul întâi. Mi-am îngrijorat că Hogwarts nu este cel mai bun loc pentru mine. Și chiar mă gândeam să trimit o buniță părinților ca să mă ia de acolo după ce prima săptămână de cursul s-a terminat. Ok. La mulți ani, scumpă prietenă. I should take this box of letters to Sirona. She'll be glad to have it back. Mama și tata sunt încântați să audă că noi doi ne-am petrecut după amiezile la Hogwarts în sâmbătă precedentă. I think that's everything. Sirona will be glad to have this back. Da, și eu n-ar fi încântată să aibă înapoi aceste scrisori. Ia și acum se încarcă. Da, într-adevăr, am avut niște probleme cu trolii aia. Era mult peste nivelul la care mă aflam. Trollul era la nivelul 23, era la nivelul 21. Și a trebuit să mă lupt, să dau ultimul strop de energie ca să pot să-l înving. Mai ales că nu mai avea nicio poțiune vindecătoare. Poate să întorc acele scrisori Sironei. Hai, poate reușesc. Confringo! Bombarda! Depulso! Ok. Confringo! Hai. E ceva aici în habitat. Uitați. Vreau să iau asta. Poate mai prind ceva. Mă tot la bombard atunci. Confringo! Depulso! Gata. Acum chiar că mă tot la Sirona. Urc pe aici. Și mă des pe Horsmeade. Dar nu înainte să trec la magazinul care pot să văd animalul pe care l-am luat mai devreme. Să iau mătura totuși, n-are sens să... Aici, cred. 400 de metri până la destinație. Hai că ajung mai repede așa.
Stați acolo, Cosmit. Intră imediat în acea localitate. Gata. Am ajuns. Și în Cosmit am pătruns. Să vedem unde este magazinul ăla. Păi că aici e. Da, uite aici. Come in. Sorry if there's a smell. New batch of toad-hide. Ok, Robert North. I'll not mind seeing you here again. Consider yourself welcome. Pe unde e? Pe aici, cred. Ia pe acest drum. Vedem că începe să fulguiască afară. Și am ajuns aici la casă. Intrarea pe aici se află. I'll say it again. Can't thank you enough for help. Hai să vorbesc cu doamna Rai. Hello, Sirona. I have good news. Aveți bune. I was able to provide your friend Mrs. Sprottle with some hall clumps for her Wiggenweld potion, and I found your box of Am letters. găsit cutia de Oh, scrisori. thank you. I knew you were the one to ask. O să mă ajuți. Hai să o întreb despre scrisori. I wondered about some of the letters in the box. Of course. It appears most of the letters were from fellow students. De la studenți. Mirabel? Pe care sunt? Dau la sportă mai întâi. I spotted a letter from you to Mrs. Sprottle. You two seem to have a lot of fun together. We do. She taught me so much during my summers with her and Aiden. I shall be the first to admit that adolescents aren't always the easiest to understand. And not everyone was as kind to me as the Sprottles. But the depth of their kindness, and that of so many of my friends, got me through... well, got me through some challenging times, to put it mildly. Ok. Mirabel, profesor Galic. I saw a letter from someone named Mirabel. Is that Professor Garlic? It is! Still one of my dearest friends. I know she wouldn't mind you having seen that letter. She and I are of a similar mind, especially when it comes to young people. We believe experience to be an invaluable teacher. To borrow a phrase from Mirabel, it's a joy to see anyone blossom, but particularly one who doubted they ever would. Ok. Ai fost în echipa de vâșat? One of the letters mentions Quidditch practice. Did you play? I did. Da, was the Ravenclaw Seeker for 3 years. Oh, Merlin's beard. I adore Quidditch. Ador vâșat. Nothing like the feeling of catching the golden snitch when your team's down by 140 points. I'll never forgive Professor Black for cancelling it this year. I missed cheering for Ravenclaw. Ce mai mult îi place când echipa este condusă cu 140 de puncte, dar căutător prinde hoițoaica, ceea ce aduce din start 150 de puncte. Și asta înseamnă că echipa va câștiga cu un avans de 10 puncte. I'm glad I could be of help. Mrs. Sprottle sends her best. Don't know what I'd have done without her and Aiden. Thank you, again, for helping her. And for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. Deci o misiune... Gata, am urcat și la nivelul 22. Acum o să mă duc la Pipin. Parcă pe aici era magazinul lui. Să mai cumpăr niște poțiuni de acesta Wiggenweld. Uite, o pisicuță, să mângâi. Deci mai luăm niște poțiuni, că nu prea mai avem.
Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all. Da, am nevoie de ajutor. What can I do for you today? A wise decision. Thank you. Okay. I hope to see you again. Farewell for now. Bun, acum voi ieși din Cosmit. Mai mă puțin pisicuța asta, că este tare frumușică. Chemiole. O ia dreapta. Și pe sub arcada asta voi părăsi orașul. O altă pisicuță. Hai să mă gândesc pe ea. Și vine și în celelalte. Ador foarte mult pisicile. Hai și pe tine. Chemiole. Bun, acum fac stânga și aici o să opresc videoclipul. Nu uitați de un like, un share, un subscribe și noi ne vedem data viitoare.